Vorbesc. Vorbesc cu ea. Schimbătura nu este, eu trebuie să lucrez noi. Eu schimbă cu Coveanu, nu știu. Va veni Cacoveanu? Eu normal, Florin a spus la muncă. Deci dacă stă la pleacă, dar voi fac eu. Că tu fuseți liberați. Păi da. Păi era liber acum să mă tehnică. Da, și care vine muncești, mă. Da, cum nu fiți. Dar el schimbătura. Eu nu știu cu lătura, cu Coveanu. Deci acum voi sunteți pe tura, ai murit mai zi, nu? Nu e. Pipic și un pic. Dacă mă, pentru că după aia săptămâna care vine, de ce primești macea? Pe tine. Săptămâna care vine, de Cristi liber, de Cali dai liber, dar după aia de Cali liber și Cristi o lucrează. A, păi știu eu săptămâna asta, săptămâna asta. Vezi la Carina Cristian. Cristian, Carina vine cu apa. Tu unde te duci fata încolo, să te ia apa? Stai, mami, ia-o de mânuță, de mânuță. Mami, nu încolo că te ia apa, Carina. Încet. Așa să învățe în apa, acum nu mai Să mă îngrenți de acolo. Și eu pe aceea intru în vacanță. Pe are și vacanță, și vacanță. e vacanță de pe 1 până pe... Mult pe întâi. De pe 3, de pe 3, de luni. De luni? A, păi tu poți să stai până luni, că tu ai vacanță. Da, da. Și eu pot să stau până lângă luni, sunt după amiază la muncă. Tu? Păi da, eu după amiază la muncă. Da, da, da. E dimineața de acolo, da, luni de dimineața. Duminică ce mai... Da, și ajungi până la 3 acasă, să mănâncă. Ajungi la dracu și ajungi frântă, Bianca, pline de sare, pline de lea. Și te duci de la... Hai, la muncă, repede! Mergi tu azi. Nu poți să... Dă miule, Da, cum e la... e după noi, mă! Poți să faci ore și să te chemiști 2 zile liber la muncă, că am nevoie de tine. M-a chemat de acasă, m-a chemat la ora 5, poți să Care e vii, treaba? aveam liber și Venim cu ortuci, ne Da, stăm aici. stai niște Bian, dă-te peste nas, cu ale orele care te-ai dus. Auzi, venim cu Ce, mă? ortuci, stăm aici. Stai, da? Stăm cu portă aici. E tu ca să nu cheltui banii. Al dracu, trebuie să fii, că dau cu piatra în cap acum. Uite ce fac, și mai vorbește ăsta, să duc în Palma de Mallorca. S-a dus când a fost singur, acum nu mai se duce. Acolo mă duc. Ai fost în Nu, Dubai? cu sandalul care nu, lasă Acolo aș sandalul vorbi acolo, serios care Iesca. Adică să cheltui banii aici, aș prefera să cheltui 30 de euro mai mult. Mă, Mă filma, mă. Păi eu trimite filmare, ce vorbim de vacanță. Decât să prefer ca să mă cheltui aici, mai bine prefer să cheltuim de 30 de euro, 4 de euro în Palma. Da, mă, da, și aici dacă mergi în salon, mergi în Peniscola. Peniscola e altceva. Palma e Palma. Da, dar mi-ai fost odată în A Palma. închis magalupul. Mi-a văzut la televizor. Au făcut ea chef în mijlocul străzii. Unde? Zeci de persoane și au închis-o. Unde, mă? Dai seama ce e acolo. A mergi în fiecare an, Unde erau discotecile, unde erau pufuri, sau ce aminte? Bianca, Cât era? 800, 700, Dar era fără transport, fără bilete, bilete. Da, da, dacă te uiți Și biletul, bilete 300 de tot euro. așa, 3-400 de duci, îți dai seama. Păi da, Mărie, dar și să pare scumpărie să te duci. Care 300-400 de euro? Ai 1500 Anul trecut, O, nu i-am dat 600 anul trecut m-a sunat ăla. Anul trecut m-a sunat Vali dacă vreau să mă duc acolo. 2 săptămâni că plec. Cristian nu plăcea că avea 2 ani și ceva, Cristian când a fost cu el. A fost Mărie, biletul meu, Bianco. nu să mai ia în considerare cu copiii, tu nu înțelegi că plătești